tuturor și bine ați revenit la un nou episod pe acest canal. Deci, dacă mai vreți să mai fac videouri la 11:30 dimineața, nu uitați să distrugeți acel buton de like. Scuzați, dar n-am mai postat de foarte mult timp, n-am mai postat pe 2 decembrie, așa că înțelegeți voi. Să ne uităm. Deci, că n-am mai postat de 3 săptămâni, asta vă pregătesc aici un mega box din task-uri cele mai rapide ca să putem să ajungem. Și încă ceva, dacă vreți să dați subscribe sau ceva, acum nu cred că azi vă vină să credeți ce este pe shop. Din greșeală am dat play. Da, azi vă vină să credeți ce e pe shop. Băi, vă vine să credeți așa ceva? Bă, mie chiar nu-mi vine să cred. Nu știu, eu zic să dăm un meci așa de început. Așa. Deci de acum noi postăm pe la 11:30. Dar nu știu cum să pun culoarea, nu știu mai fermă, ca să vadă mai bine. Nu, asta nu e nimic, n-am pierdut trofeul, bro. Nu-i nimic. Dar un meci, bro. Hai să sărim pe asta. Da, bă, stai că să ne dă infectation. Infectează una, două. Da, tot a să moară. N-ai ce să faci. Nu pereți. Internetul, mă! Nu mă pot abține, bro. Vedeți că de nu e. Bro. Azi clar trebuie să luăm mega box-ul pentru voi. Îl ținem chiar și jumătate de ori dacă nu luăm. Cât se poate de repede încercăm să omorăm.
Nu! Nu! Dar nu pot să dau tenis. Ați văzut să văd că nu pot. Dar nu poți, bro, nu poți. Eu aleg un alt brawler care știu că cu Mortis pot. Mortis. Da, ok. Nu dat ceva bine. Bear witness to my fitness! What the hell? No! Slice and dice! Creature of the night! Destroyed! Nu, ce noroc. Chiar deci practic i-am că 3 meciuri, cred. I am a creature of the night! Nu! E bază. Frate. I am a creature of the night! În fine, vedeți că muncesc și eu pentru asta. Nu stau cu curul ridicat cum s-ar zice. Much here! Mortis is here! Dash and destroy! Bă, asta de unde știu să idei? Trebuia să fac asta, bro, dar nu trebuia. Cât mai am de 8. Măcar din dădea tokenuri, bro, din măcar. Din dădea tokenuri.
altă damage. Nu am ce să fac. Nu. Cioara! Și nu mai vin la cioare! De ce încă se mai aude? I bring you the gift of darkness. Wow. Nu s-o băga pe mine. I'm mortified. Da. Înțeleg și eu că trebuie să mai faceți și echipă, dar nu pare să... Uite, 9700. Meciul ăsta și gata, bro. Mai aveam nevoie doar de un damage, bro. De un damage. Creature of the night. Simplu damage. Cred că mi-am făcut-o. Bro, deja tot. I bring you the gift of darkness. Uite, bă, mega boxă. Așteptat de fiecare dintre voi. 5, bro! Ar dădea un bonus. Dă-te încolo de 5 și de tot. Știți ce înseamnă asta? Ne vom vedea data viitoare cu alt episod și mai fain. Data viitoare.